Paris, anii ocupației naziste. În timp ce milioane de oameni trăiau sub teroare, Coco Chanel continua să locuiască în lux, la hotelul Ritz. O simplă coincidență sau începutul unei povești mult mai întunecate. Documente descoperite după război și mărturii apărute de-a lungul deceniilor au alimentat suspiciunea că celebra creatoare de modă ar fi avut legături cu serviciile secrete germane. Cât adevăr există în aceste acuzații? În acest documentar vom analiza faptele, contextul istoric și dovezile cunoscute până astăzi. A fost doar o femeie care a încercat să supraviețuiască într-o Europa aflată în război sau a colaborat în mod activ cu regimul nazist? Povestea începe în Franța ocupată. În iunie 1940, armata germană ocupă Parisul. Orașul Luminilor se transformă într-un centru al administrației naziste, iar mii de francezi încearcă să se adapteze noii realități. În acea perioadă, Coco Chanel era deja o legendă. Revoluționase moda feminină, iar creațiile ei erau cunoscute în întreaga lume. Totuși, odată cu izbucnirea războiului, își închide casa de modă, păstrând deschisă doar afacerea cu parfumuri. În timpul ocupației, Chanel locuiește la celebrul Hotel Ritz din Paris, loc preferat de numeroși ofițeri germani. Acolo își continuă relația cu baronul Hans Günther von Dinklage, un ofițer german implicat în activități de informații. Fais attention, quelqu'un pourrait nous voir. N'aie pas peur, personne ne nous observe. Ani mai târziu, cercetările istorice aveau să scoată la lumină documente care au alimentat una dintre cele mai controversate pagini din viața ei. În arhivele franceze apare un dosar în care Coco Chanel este identificată cu indicativul F7124 și numele de cod Westminster. Un celebru biograf a susținut că aceste documente demonstrează recrutarea ei de către serviciile de informații germane. Totuși, unii istorici au atras atenția că simpla existență a unui număr de agent nu dovedește automat amploarea implicării unei persoane în operațiuni de spionaj. Unul dintre cele mai cunoscute episoade este așa numita operațiune Model Hood, desfășurată în 1943. Potrivit documentelor și cercetărilor publicate ulterior, Chanel ar fi fost implicată într-o încercare de a transmite un mesaj către Winston Churchill prin intermediul ambasadorului britanic din Madrid. Germania spera să deschidă un canal secret de negociere cu Marea Britanie, însă operațiunea nu și-a atins scopul. Dar Chanel nu a fost o spioană în sensul clasic. Nu fotografia documente, nu se infiltra în grupuri și nu transmitea informații militare. Rolul ei ar fi fost să folosească rețeaua de contacte și influența pentru a facilita misiuni diplomatice secrete. Un biograf celebru subliniază că ea a fost recrutată mai degrabă ca intermediar de încredere, nu ca agent de teren. Există însă și un alt aspect care continuă să stârnească dezbateri. În timpul ocupației, Chanel a încercat să profite de legislația antisemită impusă de regimul nazist pentru a prelua controlul complet asupra companiei care producea celebrul parfum Chanel No. 5. Problema era că partenerii săi principali erau evrei, însă familia anticipase pericolul și transferase din timp drepturile asupra companiei către un partener de încredere. Astfel, încercarea lui Chanel a eșuat. La eliberarea Franței în 1944, Coco Chanel este reținută pentru scurt timp și interogată. Spre surprinderea multora, este eliberată foarte repede și nu ajunge niciodată în fața unui tribunal pentru colaborare. Je n'ai rien à ajouter pour le moment. Madame, une déclaration? Plus tard, messieurs. De-a lungul timpului au apărut numeroase explicații. Una dintre cele mai cunoscute susține că vechea ei relație de prietenie cu Winston Churchill ar fi contribuit la protejarea ei.
Totuși, această ipoteză nu a fost demonstrată și continuă să fie dezbătută de istorici. După război, Chanel se mută pentru o perioadă în Elveția. Mulți au crezut că faimoasa creatoare de modă nu va mai reveni niciodată în prim plan. Dar s-au înșelat. În 1954, la vârsta de 71 de ani, Coco Chanel își redeschide casa de modă și reușește una dintre cele mai spectaculoase reveniri din istoria industriei. Costumele de tweed, geanta matlasată și eleganța minimalistă devin din nou simboluri ale luxului. Astăzi, moștenirea ei este împărțită între două realități. Pe de o parte, Coco Chanel rămâne una dintre cele mai influente creatoare de modă din toate timpurile. Pe de altă parte, documentele apărute după război și cercetările istorice au arătat că relațiile sale cu ocupanții germani au fost mult mai apropiate decât s-a crezut timp de decenii. A fost oportunism, colaborare, activitate de informații sau toate la un loc? Unele răspunsuri există în arhive, altele continuă să fie discutate și astăzi. Istoria nu este întotdeauna albă sau neagră, iar povestea lui Coco Chanel demonstrează că uneori, în spatele unui nume celebru, se ascund capitole pe care lumea modei ar fi preferat să le uite. Urmărește canalul pentru alte documentare.